Hey people! Pentru că a trecut vara, un anotimp care deteriorează destul de mult părul, din cauza soarelui, a clorului din piscină, etc., m-am hotărât să merg la un coafor pentru a-mi face un tratament. Vă invit și pe voi să vedem ce se întâmplă într-un salon profesionist. La început, am vorbit cu un stilist profesionist despre părul meu. El mi-a spus că părul meu este ușor degradat pe lungime și vârfuri datorită acțiunilor chimice și fizice, adică vopsit, decolorat, uscat, etc. Și mi s-a propus un tratament mai intens, ajutat de un aparat spa pentru păr. Și trecem la treabă. Fetele încep prin a-mi spăla părul cu un șampon reparator care sigilează vârfurile despicate. Și acum putem observa mai bine ceea ce am menționat în videoul cu îngrijirea părului despre cum ar trebui să fie o spălare corectă a părului. Observăm că începe de la rădăcină și masează ușor scalpul, iar apoi coboară pe lungime. Apa pe care o folosește este călduță, deoarece apa prea caldă duce la deteriorarea părului. Repet această spălare de 2 ori, apoi mă limpezește foarte bine să nu rămână urmă de șampon sau balsam. Și îmi înfășoară părul într-un prosop. Urmează aplicarea tratamentului, care constă într-o cremă de reparare a structurii firului de păr și o fiolă de luciu, care se amestecă până rezultatul devine omogen. Părul trebuie să fie puțin umed pentru aplicarea acestui tratament. Crema se aplică pe lungimea părului și pe vârfuri. Pentru aceasta, mi se împarte părul în mai multe secțiuni. După ce mi-a fost aplicat tratamentul pe întregul păr, urmează folosirea aparatului spa pentru 15 minute. Timp în care eu mă delectez
și mă inspir pentru următoarele tutoriale. Acest aparat dă un aport de căldură și apă care ajută la pătrunderea produselor în cortexul părului. După acest interval, mi s-a limpezit foarte bine părul și mi s-a uscat cu peria. Și acesta e rezultatul. Îmi simt părul mai catifelat, observ că are mult mai multă strălucire și sunt foarte mulțumită de rezultat. Vă recomand acest tratament cel puțin o dată la 2 săptămâni. Acest tratament poate fi făcut și acasă, așa cum vă voi arăta probabil într-un viitor tutorial, însă vă recomand ca înainte să mergeți la un specialist pentru a afla ce produse sunt mai bune și mai eficiente pentru părul tău. Îndrăzniți să întrebați! Mulțumesc studioului Catwork by Ramona Mândru.